celălalt este totodată utilizarea de OER-ul și de MOOCs, absolut totul ca și până acum, dar suplimentar ei sunt încurajați să creeze OER-ul și MOOCs, deci să devină studenți creatori, să devină studenți care co-creează conținutul de curs. Este foarte complex acest lucru. În primul și în primul rând, pentru că trebuie să facă față unor concepte destul de noi. Trebuie să învețe cum să creeze acest lucru. Trebuie să învețe să analizeze, să sintetizeze și la sfârșit să creeze și să prezinte, folosind foarte multe unelte noi. În analiza pe care noi am realizat-o, sunt peste 16 unelte noi pe care studenții trebuie să le stăpânească ca să poată să realizeze un OER, o resursă educațională deschisă, liberă după aceea. Bineînțeles, trebuie să înțeleagă și cum să o publice și să o publice la sfârșit, iar noi de obicei integrăm aceste cursuri fie în curs, fie sunt resurse diferite, resurse libere. De exemplu, cu studenții de la tehnologii instrucționale în primul semestru, am îmbunătățit pe ultima variantă de campus virtual ghidurile de învățare. Toate tutorialele aproape care au fost la dispoziția cadrelor didactice și ale profesorilor și ale studenților din Politehnică au fost realizate aproape integral de către studenți ca și niște OER. Ei au trebuit să învețe cum să le realizeze, cum să creeze tutoriale pentru campusul virtual și au fost parte din activitatea pe care au avut-o pentru o anumită disciplină pe care am realizat-o. Deci studenții, cum am spus, devin creatori de OER-uri, aleg un OER care întotdeauna este bazat pe un subiect indicat de către noi. Facem acest lucru pentru a putea valida calitatea și pentru a avea același standard pentru întreaga paletă de OER-uri pe care le folosim. Trebuie să utilizeze diverse unelte digitale, să înțeleagă principiile de educație deschisă și de Creative Commons, să le prezinte și după aceea validarea este realizată de către colegi în cazul nostru. Bineînțeles că dăm și noi notă. Raportul final în cazul în care el integrează și cu OER reprezintă 50% din nota finală. Deci, de fapt, reprezintă ca o notă de examen pentru nota finală în cadrul unei discipline. De ce sunt atât de interesante acest lucru? Pentru că pot să folosească foarte multe unelte. Aici aveți un exemplu, de exemplu, în care studenții au realizat resurse educaționale deschise cu ajutorul realității virtuale. Aici, cu realitate virtuală și realitate augmentată. Deci sunt foarte multe. Din păcate, nu am timp acum să pleiez videourile întregi, dar ele se regăsesc pe site-ul nostru, care sunt integrate, sunt publice. Unele dintre ele, acestea, de exemplu, au fost integrate în activitatea de Spotlight Heritage de patrimoniu sub reflectoare, pentru care Politehnica a făcut-o împreună cu Muzeul Banatului pentru Timișoara 2021, Capitală Culturală Europeană. Pentru două cartiere, sperăm că anul acesta să reușim să mai realizăm împreună cu studenții, dacă putem și vom avea voie să ieșim public și să poată să facă acest lucru în spațiile publice pentru încă două cartiere. Altfel pot să realizeze infografice, de exemplu, pe care sunt publicate, devin resurse educaționale, dar sunt de asemenea integrate pe diverse alte site-uri sau diverse alte aplicații, cât și în Creative Commons. Sunt aici, de exemplu, niște studenți Erasmus pe care i-am avut, francezi, și care au realizat inclusiv și ei pentru în altă limbă, de exemplu, nu numai în română, resurse educaționale deschise și pe care le-au integrat în Creative Commons, în OER Commons automat. Unii dintre ei, cei mai buni, ajung să publice articole științifice pe baza acestei experiențe, să facă prezentări publice. Aici sunt două dintre studentele de la master care au făcut prezentare în cadrul săptămânii educației deschise în martie, în 6 martie, în Timișoara. Dar întotdeauna ei sunt foarte, să zicem, publici în newsletterul celului, cât și în newsletterul Universității Politehnică din Timișoara. Până acum, noi avem o evidență a aproape 3.000 de studenți care au realizat OER-ul în cadrul Universității Politehnică din Timișoara. 87% dintre ei au indicat că trebuie să existe aceste OER-uri și că sunt foarte indicate să completeze sistemul tradițional. Peste 60% dintre studenți, când ne-am întrebat după un an, au continuat să învețe online, deci este primul pas pentru a învăța într-un mod ghidat și sprijinit de a învăța online, de a putea discerne care este metoda cea mai bună de învățare online și și-au îmbunătățit foarte multe abilități. Aici puteți să vedeți un grafic, de exemplu, publicăm foarte multe lucrări științifice pe această temă și sunt publice toate pe site-ul nostru, ce au considerat ei că le-a plăcut cel mai mult. În primul și în primul rând, au considerat ca cea mai bună experiență faptul că au putut să studieze oricând și de oriunde și faptul că au putut să aibă videotranscript și subtitlări la clipurile video și că ele sunt ușor de accesat.
Care sunt avantajele? Pentru studenți este foarte clar. În primul rând, pe lângă faptul că ei cunosc mult mai multe lucruri, își îmbunătățesc autonomia, gândirea critică, comunicarea digitală, capacitatea de a analiza și sintetiza informațiile, creativitatea și interacțiunea și colaborarea, mai ales în mediul digital. Pentru cadrul didactic, reprezintă o provocare foarte mare. În primul și în primul rând, că pentru că trebuie să știe altfel cum să analizeze și să sintetizeze învățarea, să facă un management complex și diferit de curs, să gândească complex și complet variat modul de evaluare și de examinare al cursului. Plus că trebuie să devină ca un curator de OER-uri și de MOOC-uri. Trebuie să fi urmat el la rândul lui foarte multe cursuri online, să fi participat la multe webinarii, să fi văzut foarte multe dintre acestea pe domeniul lui de specialitate, încât să ajungă să înțeleagă care sunt avantajele unora dintre ele și tot. Există ghiduri pentru aceasta, dar experiența proprie a fiecăruia dintre noi de a învăța online și de a urma online și de a vedea cât de ușor sau de neușor sunt anumite dintre ele de urmat, ne întăresc, de fapt, posibilitatea de a putea folosi acestea în educația noastră și în cursul nostru și mai ales abilitățile noastre digitale. Astfel vom putea cu siguranță să livrăm industriei și economiei studenți care să poată să învețe digital și independent pe toată durata vieții și să aibă ceea ce se numesc abilitățile secolului 21. Vă încurajez cu tărie să fiți studenți online. Eu sunt aici în deșert unde continuam să învăț chiar dacă eram în deșert.